de pastă. Bă, nici nu sunt în stare să fac intro. Vă sperați dacă nu fac intro, vă rog, că am certat cu un prost. Am certat cu un prost. Skip tutorial. Ești aici. Mă rog pe asta. Măcărei. E, dar du-te. Enter în lobby cu... Bine, intru în lobby singur. Intru în lobby singur. Special delivery. Normal, una, start. Deci acum sunt în parc. De-abia ce m-am încercat cu... Taci, mă, Costea! Deci, da, Costea e prostul ăla despre care vorbeam. Nu știu el ceva cu mine. Tu zici că nu sunt bun, că nu sunt bun. Eu zic, ok. Dar până când tu zici că nu sunt bun? Eu înțeleg. Și dacă eu zic ceva de el, mă zice în 2 secunde. Bă, lasă-mi eu... Mă ceartă în... Zice ceva de mine în 2 secunde dacă zic eu ceva și eu... Și n-am voie să-i spun dacă îmi zice el ceva. Bă, dar nu e corect. Ok. Oh, I can agree. Da, normal. N-ai fine. It's alright. Attention entry team. The operation is officially It's alright. Nici nu prea am chef să fac videoclip, dar am crezut că aici cu voi sunt mai fericit. Ok, nu sunt cu voi, numai că aici crezut că aici sunt mai fericit și puțin sunt. Nu băgați în seama ce se întâmplă. Deci să auziți asta cu sonor maxim. Mama, văd. Dă pic. Pe cine trage? Și încă unul acolo. Încă unul acolo. În viață. Nu, bro, că e prea greu în 1. Eu am dat pe normal. E prea greu pe 1. Costa iarăși turbă. Mamă, Mateo Prime! Nu băgați în seama.
N-am bani. Cea mai ieftină e 9. Change gear. What? Police cap. Bert. Nu cumpăr și tactical Bertul. Faceware, SWAT. Bă, dacă e mie una, nu trebuie să-mi... Așa, gata. Gata, intrai cu 1. Intrai cu 2, mai bine zis. Nici nu știu ce faptă e sau pe ce e. Bă, de ce trage asta? Entry team. Intel that shows multiple civilians may be inside the building. Exercise extreme caution. Entry team civilian prep for evac. Nu e nimeni. Bă, dar mie de ce nu mi-arată puști? Mie puțin nu mi-arată puștile. Bă, de ce nu pot să am hai? Aici e cineva. Bă, nu te trage. Bă, no, come on. Bă, știi ce? Nu mai am chef să fac videoclip. Haideți, pa. Attention entry team. The operation is officially concluded. Report to the trailer.